Pe unele le vedem că poartă tăvi sau vase cu mâncare. La lăuze se aduc lucruri mai delicate, lucruri care să le facă plăcere, să le bucure. Și vedem foarte bine lucrul acesta. Aici sus vedem că ele comunică, au o gestică. Cea din mijloc ține un evantai. Să facem, cum am spune astăzi, aer condiționat. Să-i facem bucurie, să facem un climat bun pentru starea delicată în care se află lăuza. În cazul de față, ce lăuză, ce personalitate, ce personalitate. La origine, sărbătoarea pe care creștinătatea răsăriteană o ține în ziua de 8 septembrie a fost comemorarea anuală a târnosirii unei biserici zidite la Ierusalim între anii 430-480, potrivit documentelor, biserică zidită, cum spuneam, în această perioadă, pe locul în care, potrivit tradiției, s-a aflat casa drepților Ioachim și Ana. Deja pe la început de secol VI avem pentru sărbătoarea nașterii Maicii Domnului câteva piese imnografice pe care le-a alcătuit Roman Melodul, unul dintre cei mai străluciți poeți ai răsăritului creștin, poet liturgic, bineînțeles. Iar pe la început de secol VII, Andrei al Cretei, de asemenea un prestigios alcătuitor de imne, de cântări, de piese liturgice, a alcătuit un întreg canon folosit până astăzi în alcătuirea utreniei praznicului. Iată așa, de asemenea, tot dânsul, și e de reținut lucrul acesta, ne-a lăsat 4 omilii sau predici, cum am spune astăzi, dedicate evenimentului pe care îl prăznuim în ziua de 8 septembrie. Sigur, ne ajută foarte mult să înțelegem sensul, profunzimea teologică a sărbătorii de la 8 septembrie, troparul acesteia. Troparul este, ca să ne fie ușor de înțeles, definiția doxologică sau imnografică sau poetică a sărbătorii respective, a evenimentului respectiv. Dacă la o sărbătoare avem o persoană pe care o celebrăm, atunci este definiția doxologică, poetică, liturgică a caracterului persoanei respective. Zice așadar troparul sărbătorii din ziua de 8 septembrie, Sfântă Maria Mică, cum se numește în popor. Nașterea ta de Dumnezeu născătoare, bucurie a vestit la toată lumea, că dintr-o tine a răsărit soarele dreptății, Hristos Dumnezeul nostru. Și dezlegând blestemul, sigur este vorba despre blestemul intrat în lume, în dinamica lumii, în destinul lumii, odată cu căderea lui Adam. Reiau. Și dezlegând blestemul a dat binecuvântare și stricând moartea ne-a dăruit nouă viață veșnică. Spuneam că troparul unei sărbători este definiția doxologică, definiția poetică, liturgică a evenimentului sărbătorit în ziua respectivă sau a persoanei pe care o celebrăm în acea zi. Zicea troparul că nașterea născătoarei de Dumnezeu, nașterea preacurată, a adus bucurie la toată lumea. Și aceasta în sensul că prin nașterea ei s-a dezlegat blestemul cel vechi. Acum, din alcătuirea slujbelor sărbătorii de la 8 septembrie, aș dori să ne oprim o secundă asupra uneia dintre cele 3 paremii
Paremiile sunt fragmente, pasaje din cărțile Vechiului Testament, din profezi, din cărțile înțelepciunii, cu aplicare la sărbătoarea respectivă, mai bine zis, la evenimentul sau persoana pe care o sărbătorim într-o zi sau alta. În cazul de față, sigur, nașterea Maicii Domnului. Cea de-a treia paremie este preluată din Cartea Proverbelor, din capitolul 9, primul verset. Și zice versetul respectiv: înțelepciunea și-a gătit, și-a pregătit, nu? Înțelepciunea și-a gătit sie-și casă. Părinții noștri într-o credință, și mă gândesc de pildă la Proclu al Constantinopolului, ucenic al Sfântului Ioan Gură de Aur, început de secol V. Așadar, părinții noștri într-o credință spun că înțelepciunea, adică rațiunea dumnezeiască, și-a gătit, și-a pregătit casa fiind trupul preacurat al Fecioarei Maria, din care trebuia să se nască, să se înomenească, să se întrupeze Fiul veșnic al Părintelui Ceresc, adică Logosul Creator, cel prin care toate s-au făcut și care, la plinirea vremii, vine în lume să o restaureze. Cum zicea Troparul, să dezlege blestemul cel vechi, să schimbe moartea veșnică cu viața, să schimbe stricăciunea cu învierea, să oprească, va zice Sfântul Ioan Damaschin, sterilitatea lumii, să oprească, să o înceteze, pentru ca lumea umană în primul rând, dar lumea în sensul de cosmos, de univers, să rodească lucruri bune, așa cum a fost în proiectul inițial al Creatorului. Tocmai de aceea spunem la sărbătoarea aceasta frumoasă, delicată, sărbătoare de familie, sărbătoare de multe speranțe, de foarte multe speranțe. Spunem că Maica Domnului, Fecioara Maria, este rodul făgăduințelor dumnezeiești pe de-o parte, iar pe de altă parte este rodul așteptărilor și rodul rugăciunilor părinților săi trupești, Ioachim și Ana. Amândoi făceau parte din ceea ce numeau profeții rămășița credincioasă a lui Israel, adică acel sobor, acea comunitate de oameni drepți care respectau legea lui Dumnezeu, care așteptau împlinirea făgăduințelor mesianice, care, îmi spune astăzi, trăiau după rânduiala firească a lumii și care formau, alcătuiau rămășița credincioasă, din generație în generație, indiferent cât de jos ar fi căzut poporul ales. Acestor căderi succesive le corespundeau alegeri succesive, adică înălțări, adică rodiri, cum zicea Sfântul Ioan Damaschin. Nu? La nașterea Maicii Domnului s-a oprit, a încetat sterilitatea lumii. Și această sterilitate, care nu produce nimic sau produce rău, iată, este din generație în generație, este restaurată prin speranțele mesianice, prin respectarea legii dumnezeiești, prin buna rânduială. În fine, potrivit tradiției vechi, Ioachim se trăgea din seminția lui Esei. Esei, știm cu toții, era părintele, tatăl lui David, regele, psalmistul. În această seminție, iată, se naște David, se naște Solomon, iar Ana, mama preacuratei, făcea parte din neamul sacerdotal al lui Aron. Așadar avem aici o întâlnire fericită între două ramuri foarte importante ale vechiului Israel. Ramura, să zicem așa, din partea lui Esei, din care se vor naște mari regi al lui Israel, și ramura sacerdotală. Și cumulau aceste ramuri, adunau în ele un întreg patrimoniu genetic, cultural, spiritual, de credință, de stare bună. Un întreg patrimoniu genetic și spiritual care avea și rostul de a opri sterilitatea lumii. O sterilitate
aducătoare de moarte, care însemna, între altele, înstrăinarea continuă de Dumnezeu ca sursă unică a vieții. Величи душа моя Господа, и возрадуйся дух мой о Бозе спасе моей. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога словородшую, сущую Богородицу, Тя величаем. În ceea ce privește icoana, sigur, icoana ne ajută ca și slujbele. Am dat deja din slujbele zilei de 8 septembrie piesa importantă, care este, cum ziceam, definiția cântată a evenimentului, adică troparul. În ceea ce privește icoana praznicului, icoanele praznicului, ele ne ajută să înțelegem mai bine ce s-a petrecut atunci și mai cu seamă de ce s-a petrecut așa. Adică de ce în urma celor alegeri succesive pe care pronia dumnezeiască, pedagogia divină le-a activat de-a lungul generațiilor Vechiului Testament, la un moment dat se ajunge la punctul culminant, când se naște Preacurata. Adică se naște ceea ce zice Paremia de la sărbătoare, de la vecenia mare a sărbătorii. Înțelepciunea, este vorba de înțelepciunea, de rațiunea divină, și-a zidit sieși casă. Adică a găsit momentul în care o ființă omenească are, să zicem așa, competența interioară, spirituală, de a deveni templu viu al celui preaînalt. Avem în fața noastră 3 reproduceri vechi, vin din școala rusească. Din nefericire, muzeul nostru nu are o icoană potrivită pentru nașterea Maicii Domnului. Și atunci am adus aceste 3 reproduceri, cele de aici, cele 2 sunt din secolul XIV și cea de sus este din secolul XV. Însă avem, sigur, în vecinătate, ne aflăm în fața uneia dintre cele mai frumoase icoane ale Maicii Domnului. Muzeul nostru eparhial are multe icoane vechi, frumoase, de bună calitate ale Preacuratei. În cazul de față este una zugrăvită de către un reprezentant important al marii pleade de artiști care au venit de dincolo de Carpați, de la sud de Carpați, au venit în Transilvania în perioada post-brâncovenească și au animat, au însuflețit arta locală, care era, să zicem așa, de origine țărănească. Au însuflețit această pleiadă impresionantă de zugravi veniți de dincolo de munți, zona Olteniei, zona țării românești, și s-au întâlnit aici cu realitățile Transilvaniei, pe care le-au nobilat cu prezența și participarea lor. În cazul de față este vorba despre David de la Curtea de Argeș. Icoana este din 1748, este datată, are și inscripție, este în stare bună și a aparținut unei parohii modeste. Astăzi, prea puțin mai știu unde este parohia Moldovenești, undeva în zona cheilor Turzii, să zicem așa, ca să fie localizată mai ușor. Am raportat-o la un monument al naturii foarte cunoscut. Așadar, să luăm imaginile, cele 3 reproduceri pe care le avem de față și care vizualizează evenimentul pe care creștinătatea răsăriteană îl prăznuiește în ziua de 8 septembrie. Sfântă Maria Mică, așa cum se numește în popor. Întâi de toate aș dori să reținem că schema artistică a icoanei apare de vreme. O găsim deja în secolul VII. Schema artistică, sigur, cu timpul va fi amplificată, va fi îmbunătățită,
pentru că o icoană este creația generației de iconari. Icoana bisericii, indiferent că vorbim despre icoana nașterii Maicii Domnului, despre icoana învierii, despre icoana Crăciunului, sunt acte, sunt evenimente artistice create sau generate de succesiune, de o întreagă succesiune de iconari, de artiști. La fel se întâmplă și în cazul de față. Am zis, cele de partea de jos sunt din secolul XIV, școala rusească, toate trei. Cea de sus din secolul XV. Ce sesizăm? Iată, o privim pe aceasta că este mai vizibilă, să spunem așa. Întâi de toate, sesizăm că scena se petrece în interior. Vedem alcătuiri arhitectonice. Vedem acest văl roșu pe deasupra. Asta înseamnă că scena respectivă se petrece în interior. Niciodată în icoană nu ni se arată o cameră cu cei 4 pereți, cum vedem în tabloul occidental începând de la Renaștere. Întotdeauna spațiul în care se petrece un eveniment pe care îl prăznuim, în cazul de față, nu? Nașterea Maicii Domnului, spațiul este deschis. Așadar, se petrece în interior. Sigur ne atrage atenția prezența Anei, mama Preacuratei. Este o prezență impozantă. Șade pe patul său, patul de lăuză. În vremea respectivă se înțelege că nașterile se petreceau acasă, în familie. Șade pe patul său, iată o vedem în cele 3 ipostaze sau în cele 3 imagini. În jurul ei sunt mai multe prezențe feminine. În general sunt tinere, să zicem servitoare, să zicem vecinele, să zicem rudenile. În copilăria mea eu am întâlnit această situație. Femeile încă mai nășteau acasă, veneau vecinele, veneau rudenile, veneau nepoatele, veneau verișoarele, îi aduceau mâncare, o încurajau, o ajutau pentru că ea nu putea să participe la muncile grele ale unei familii din vremea respectivă, vremea copilăriei mele. Pe unele le vedem că poartă tăvi sau vase cu mâncare. La lăuze se aduc lucruri mai delicate, lucruri care să le facă plăcere, să le bucure. Și vedem foarte bine lucrul acesta. Aici sus vedem că ele comunică, au o gestică. Cea din mijloc ține un evantai. Să facem, cum am spune astăzi, aer condiționat. Să-i facem bucurie, să facem un climat bun pentru starea delicată în care se află lăuza. În cazul de față, ce lăuză, ce personalitate, ce personalitate. Adică produsul a generații întregi și produsul a alegeri succesive care s-au desfășurat pe generațiile întregi ale istoriei Vechiului Testament. Uneori apare și dreptul Ioachim. La aceasta de aici nu-l vedem. Îl vedem la cele 2. Iată, la aici el stă într-o odaie separat. În vremea respectivă și până târziu în satul tradițional românesc, bărbații nu participau la aceste lucruri, cum se întâmplă astăzi. Nu e cazul să mă pronunț acum dacă este bine sau nu.
Însă femeile au o intimitate a lor, lăuzele au o intimitate a lor și celelalte din jur care vin să o ajute, să-i stea alături. El stă discret, iată-l aici, privește de acolo probabil, sigur fiind o casă de oameni înstăriți, o fi având un foișor, cum se întâmpla în părțile respective, aici îl vedem, iată, în partea aceasta. El nu este un, să zicem așa, un actor principal în icoană. Trecem în partea de jos, copila apare întotdeauna înfășată, nou-născută, în cazul de față, Fecioara Maria. O vedem în brațele unei moașe, iată și aici, iată și aici, iată și aici. Moașa aceasta este de obicei mai în vârstă decât celelalte prezențe feminine. Înseamnă că are o experiență. În vechime și până târziu, aceste femei bătrâne le ajutau pe tinerile care nășteau atunci la 16 ani, la 15 ani, la 17 ani, cum s-a întâmplat și în cazul când a născut Preacurata. Sigur, părinții săi erau în vârstă. Ana și Ioachim erau oameni în vârstă și ziceam la începutul întâlnirii că ea, copila, se naște ca rod al rugăciunilor și al unei făgăduințe. Dar revenind așadar, moașa ține copila în brațe, copila, am zis, în general înfășată, în scutece, cum s-a întâmplat până nu de mult în satul tradițional românesc și în toate zonele lumii, de când e lumea, în scutece, și ele stau în fața, uneori o ajută și o altă persoană, iată și aici sunt două, să fie în bună rânduială. Să fie bună rânduială și ele au în mijloc un vas cu apă. Seamănă cu o cristelniță vasul. Este vorba despre faptul că moașa ține copila nou-născută în brațe și este gata să o îmbăieze. Imaginea aceasta a îmbăierii copilului nou-născut o găsim în icoana nașterii Maicii Domnului, în icoana nașterii lui Ioan Botezătorul și, bineînțeles, în icoana nașterii Domnului, adică icoana Crăciunului. Și această vocabulă iconografică, sau mai bine zis, acest moment al îmbăierii noului născut, este preluat în iconografia creștină din arta străveche, arta romană, arta precreștină. Adică, între altele, civilizația înseamnă și deosebirea dintre nașterea unui om și a unei vietăți necuvântătoare constă și în aceea că nou-născutului îi se aplică primele reguli de igienă. Este spălat, este îmbăiat, vine pe lume și intră într-un univers special în care, între altele, trebuie să respecte igiena. Și icoana aceasta a făcut multă educație și slujba a făcut multă educație de-a lungul generațiilor. Că asta, sigur, nouă ne este ușor când e o uriașă industrie a igienei, ne este foarte ușor și mamelor, lăuzelor de astăzi, totul este scris în cărți, totul este codificat. În vechime, în societățile arhaice, icoanele și slujbele educau pe oameni. Este impresionant acest moment. Iată copila în brațele moașei, în fața vasului, pregătit pentru a-i face prima băiță, că așa se face la copil după ce se naște. Și de acolo începe aventura omenității lui pe acest pământ. Și această primă îmbăiere are ca pereche ultima îmbăiere, cea de după ce și-a dat sufletul și înainte să fie dus la mormânt, îi se face spălarea corpului persoanei respective. Păi ce-ar mai fi de zis? Eu cred că lucrurile importante am izbutit cât de cât să le formulez și să le exprim. Reținem următorul lucru. Această imagine, această icoană a nașterii Maicii Domnului este imaginea unei familii. O familie se compune din tata și din mama și din copilași. În cazul de față, sigur, au fost doi oameni înaintați în vârstă.
ajunși la perioada sterilității. De aici faptul că Sfântul Ioan Damaschin spune că prin nașterea Maicii Domnului a încetat sterilitatea lumii. Zice dânsul, a încetat însă sterilitatea lumii, incapabilă să producă valori. Auziți ce însemna în viziunea Sfântului Ioan Damaschin sterilitatea lumii? Incapacitatea de a produce valori. Lucruri sau fapte sau stări spirituale care vin să se adauge, să împlinească lumea în destinul ei frumos. Bineînțeles că toată această imagine exprimă căldură umană, ocrotire. Familia este cuibul în care omul se simte ocrotit de când vine pe lume și mai exprimă și o rânduială. Lăuza stă pe pat, are o ținută nobilă, în jurul ei sunt vecinele, cunoscutele, rudeniile, care toate vin să-i fie alături, să fie solidare cu dânsa. Este un univers feminin înainte să se nască această ideologie a feminismului. Înainte să inventeze generația noastră această ideologie și să o activeze uneori în mod impudic, cel puțin impudic, aici noi vedem un univers feminin, adică un universul normal, natural, din care se naște lumea și prin care lumea aceasta, cât o va mai ține bunul și înduratul, își împlinește rostul ei. Iată câte lucruri frumoase, dar aș vrea să încheiem cu imaginea preacuratei zugrăvită de către unul din mari artiști veniți de dincolo de munți în secolul XVIII, mai ales în a doua jumătate a secolului al XVIII-lea. O întreagă pleiadă de iconari, zugrav de biserici, zugrav de icoane, care au venit de dincolo de Carpați, de la sud de Carpați, s-au stabilit în Transilvania și au peregrinat dintr-un sat în altul, zugrăvind biserici, până în nord, în ținuturile Beiușului, în ținuturile Bihorului, în munții Apuseni. Au reinventat, cum se spune astăzi, școlile locale de artă prin capacitățile lor, prin înzestrările lor și mai ales prin faptul că veneau cu o acumulare de teologie și de cultură spirituală la care românii transilvaneni nu aveau acces. Cu el, cu David de la Curtea de Argeș, care a pictat această icoană, eu nu știu cum a ajuns ea la parohia Moldovenești. O parohie dintre cele mai modeste astăzi, în zona Cheilor Turzii, pe la 1748. Cu ea rămânem în memoria vizuală.